Astăzi vreau să vă învăț cum să schimbi Supercell ID-ul pe Brawl și hai să începem. Deci ca să schimbi Supercell ID-ul trebuie să te duci la setări, să te duci la help și support, să dai pe account, să dai pe contact us, să dai unde ți apare semnul și de aici încep conversațiile. Îi scrie aici hello, îți va răspunde, are acolo ceva, 3 chestii sau 2 scris, pui pe Supercell ID. Zice din ce cauză, tu vei spune aici Lost Supercell ID. Îți va scrie chestia asta, îți va sugera două chestii, continue și încă una, dai continue. Îți va spune să scrii hashtag-ul, adică chestia asta de la cont. Scrieți asta dacă vreți să mă aveți la prieteni. După îți va spune să scrii maximul tot de trofee care l-ați avut sau care l-aveți. Aici scrieți clubul și membrii, dacă nu aveți club, scrieți ce am scris eu. Acum e momentul potrivit să opresc melodia, să zic să intrați în clubul meu și începem înapoi tutorialul. Aici spune să aștepți și când zic să aștepți o grămadă. Din păcate aici am murit Carl și a venit. Dar îți va spune bla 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 aici, vei scrie yes. Îți va spune tot ce ar trebui să spună. Îi vei spune e-mailul care vrei să schimbi Supercell ID-ul. Și cam atât, îți va schimba Supercell ID-ul peste, nu știu, câteva secunde, minute. Dacă aveți prieteni pe cont, n-ați mai poate intra pe acest cont. Cam atât cu acest episod, ne vedem la data viitoare, pa!